Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Încredere, locul în care sufletul începe să liniștească. Episodul 3. Încrederea că îți poți schimba tiparele. Pentru mulți oameni, una dintre cele mai mari îndoieli interioare este acesta. Pot să mă schimb cu adevărat? Pentru că atunci când ai trăit mult timp în aceleași reacții, aceleași frici sau aceleași tipare relaționale, începe să apară senzația că acestea fac parte din identitatea ta, că așa ești tu, că așa va fi mereu. Poate ai observa că reacționezi în același mod în relații. Poate ai observa că anumite situații îți provoacă aceleași emoții intense. Sau poate ai simțit de multe ori că, deși înțelegi lucrurile la nivel rațional, comportamentele vechi continuă să apară. Aceasta poate crea frustrare și uneori lipsă de speranță. Dar realitatea este că majoritatea tiparelor noastre nu sunt trăsături fixe ale personalității. Sunt adaptări, strategii emoționale pe care le-am învățat la un moment dat pentru a face față experiențelor vieții, în copilărie, în relații, în momentele în care a trebuit să ne protejăm. La acel moment, acele adaptări au avut un rol important. Ne-au ajutat să navigăm prin situații dificile. Dar, odată ce viața se schimbă, unele dintre aceste strategii nu mai sunt necesare. Și tocmai aici începe procesul de transformare, nu prin a ne lupta cu noi înșine, nu prin a ne critica pentru reacțiile pe care le avem, ci prin a deveni conștienți de ele. Pentru că primul pas în schimbarea unui tipar este să-l vezi, să observi când apare, ce emoții îl activează, ce gânduri îl însoțesc. În acel moment apare o distanță subtilă între tine și tipar, nu mai ești complet identificat cu el, îl poți observa. Și din această observație începe să apară o alegere. Poate că nu reușești să reacționezi diferit de fiecare dată, dar uneori vei reuși, uneori vei face o pauză, uneori vei răspunde altfel decât ai făcut-o în trecut. Aceste momente pot părea mici, dar ele sunt începutul schimbării, pentru că tiparele nu se transformă printr-o decizie bruscă, se transformă prin repetarea unor alegeri noi, prin experiențe, prin moduri diferite de a răspunde la viață. Pe măsură ce aceste experiențe se acumulează, începe să se apară ceva important. Încredere. Încrederea că trecutul nu este o sentință. Încrederea că reacțiile vechi nu trebuie să definească viitorul. Și poate, cel mai important, încrederea că identitatea ta nu este fixă. Este vie, se transformă, crește. Aceasta este una dintre cele mai eliberatoare descoperiri pe care le poate face un om. Nu ești condamnat să repezi la infinit aceleași povești. Poți învăța, poți evolua, poți crea moduri noi de a trăi și de a iubi. Iar în momentul în care începi să vezi această posibilitate, apare ceva profund. Nu doar schimbarea tiparelor, ci încrederea că ești capabil să-ți transformi propria viață,